Când erai mai mic, primii la care alergai pentru un sfat erau probabil părinții. Acum că ai crescut, ți se pare că ei nu te mai înțeleg. În adâncul inimii, încă ai vrea să apelezi la ei, dar când încerci, ți se pare că nu te bagă în seamă. Ce poți face? Ai putea ridica tonul, dar asta nu-i va face mai receptivi, iar tu nu le-ai acorda respectul cuvenit. Ai putea aplica tratamentul tăcerii, dar din Proverbele 15:22 se înțelege că procedând astfel, nu vei rezolva nimic. Așadar, tăcerea nu e o soluție. Cel mai bine e să aștepți un moment favorabil ca să vorbești cu ei. Ai putea chiar să le scrii o scrisoare în care să-ți exprimi sentimentele cu respect. Dar dacă lucrurile stau invers, părinții vor să vorbească cu tine, dar tu nu vrei. Poate că ai avut o zi proastă la școală. A vorbi despre asta când ai chef ar putea avea ca rezultat o discuție neplăcută pentru toți. Dar dacă nu vorbești, nu scapi de stres, iar părinții ar putea crede că problema e mai gravă decât e în realitate, sau mai rău, că le ascunzi ceva. Ai putea începe cu un subiect care nu te stresează așa de mult, sau cu unul care îți place. Astfel vei crea un cadru potrivit discuției. Concluzia? Părinții vor să te ajute, iar tu ai nevoie de ajutorul lor. Așadar, alegeți cu atenție cuvintele, exprimă-te cu respect și consideră-i pe părinți prieteni, nu dușmani. Să fim sinceri, vei avea nevoie de ajutor pentru a înfrunta dificultățile ce stau în față.